Vă salut, prieteni! Nu ne-am mai întâlnit de mult pe canalul ăsta al meu. Îmi fac mea culpa, am fost și un pic ocupat. Motivul pentru care ne vedem astăzi este legat de o postare de-a mea de zilele trecute pe pagina mea columbofilă, pe pagina mea de Facebook, Crescătoria Daniel Burgheanu. Foarte mulți dintre dumneavoastră o cunoașteți, vă mulțumesc celor care o apreciați și o urmăriți. Pe această pagină am postat o fotografie anume cu Batman. Batman e un porumbel care a obținut anul acesta 3 titluri de campion național în cadrul Federației Române de Sport Columbofil. Legat de această postare, cum este și firesc, unii au apreciat-o, unora le-a plăcut, altora mai puțin, alții au comentat laudativ, alții mai puțin. Nu despre asta e vorba. Am primit câteva mesaje în privat. Mi s-a spus, Nea Daniele, așa un porumbel e deosebit, porumbelul arată foarte bine, chiar cu o poză editată, numai cu o poză editată să-l găsiți să-l promovați. Adică în sensul că ar fi trebuit să-l arăt într-o fotografie mai naturală, într-o ipostază mai naturală și mi s-a sugerat să-l prezint video ca să se vadă mult mai sugestiv. Printre altele mi s-a spus că pozele astea editate nu prezintă realitate. Un porumbel bun rămâne un porumbel bun și într-o poză editată. Așa încât m-am hotărât să dau curs provocării și să vi-l prezint pe Batman. Ne aflăm la sfârșitul lunii octombrie. Acolo a fost boxa în care și-a desfășurat activitatea, ca să zic așa, în sezonul acesta. Și aici avem perechea lui cu care l-am cuplat acum la sfârșit de sezon. Nimeni alta decât Steluța, campioană națională la maraton extrem, cu record de puncte neegalat încă la Federația Română de Sport Columbofil. Pot să vă spun că le stă minunat împreună, le stă foarte bine, se potrivesc de minune și puii pe care îi voi scoate în acest sfârșit de sezon am de gând să-i opresc direct în prăsilă, da? Ținând cont de faptul că anul trecut, la sfârșit de sezon, ei au mai fost odată împreună și din ei am un frumos exemplar, un superb exemplar. De asta m-a și încurajat, acest lucru m-a și încurajat să-i pun împreună din nou. Iată-i dar pe Batman și pe Steluța împreună la căsuța lor. Tocmai le-am dat jos din cuibar 2 pitici, 2 pinguini superbi. Vă spuneam că se potrivesc foarte bine. Le stă minunat împreună. Din punct de vedere fizic, zici că au fost creați unul pentru celălalt. Ori poate sunt eu subiectiv. De fapt, nu poate. Cu siguranță sunt subiectiv, pentru că, într-adevăr, țin foarte mult la exemplarele astea, care mi-au adus și multe satisfacții. Ce-i drept. Așa arată îndeaproape și o să-l puteți compara inclusiv cu poza editată. Timp de 3 ani consecutiv a concurat, a clasat 9 etape din categoria maraton extrem, cele mai scurte fiind etapele de Elblag, în programul de zbor pe care l-am eu. Cele mai scurte etape de maraton sunt de la Elblag peste 960 de kilometri. Un porumbel cu constituție deosebit de echilibrată, atât din punct de vedere fizic, dar să știți că și psihic. Un porumbel chiar echilibrat din punct de vedere fizic, foarte atent, foarte vioi, dar niciodată nu se agită inutil. Și se poate face o diferențiere inclusiv față de
ceea ce se vede în fotografia editată, care este realizată un pic mai artistic, e adevărat, dar nu este nimic fals acolo. Deci așa arată și fiul lor. Fiul din Batman cu steluța, eclozat anul trecut, în luna octombrie. De asta am fost și încurajat să-i fac perechi și anul ăsta. Superb arată masculul, credeți-mă. Pur și simplu superb. Nu este încă foarte bine copt, este scos anul trecut tot prin octombrie, noiembrie, dar arată absolut excepțional. Deci, ăsta a fost, dragi prieteni, Batman. Cel mai mult mă bucură faptul că performanțele pe care le-a obținut Batman anul ăsta în cadrul Federației Române de Sport Columbofil, și anume 3 titluri de campion național și încă 3 locuri pe podium, nu sunt o chestie singulară, nu sunt așa o întâmplare. Este vorba de o familie de porumbei, de o densitate de performanță în această familie și asta mă bucură cel mai mult, faptul că an după an cam tot de acolo izvorăsc rezultatele, știți? Și inclusiv efortul pe care îl fac acum în această toamnă târzie să mai reproduc din Batman cu steluța, este tot parte din construcția asta, pentru că vreau să duc mai înainte, mai departe, familia asta de porumbei. Frumosule și drăgălașule. Vă salut, prieteni!